din us. Mai supărat. Lasă-mă, bă, că nu m-am trezit. Ai fire albe? Eu nu știu dacă am fire albe în cap. Am? Aoleu. Ce naiba? Am scame și în cap. Doamne ferește. Și că-s nebună. Mulțumesc! Și mie îmi plac. Dar săracii spăduc. Când mai am puțin și îi fac cârpă. Dar mai trag de ei cât mai pot. Că-s pantalonii mei preferați. Mă, nu știu dacă am, sincer. Nu cred că am. Dar dacă o să am, tot mai bine. Mă vopsesc. Nici mai trebuie să mă vopsesc dacă albesc în cap. Mulțumesc, Vali. Ce e asta? Stați așa că mai văd chestii de astea pe aici. Mergi. Gata. Uite, un curcan, o inimioară, ceva, o buvniță, un porumb, un pui. Căciuliță! Vai, ce cute e căciulița aia. O glas de terorizat pup, Grace, zi faină să ai. Stai că am văzut un curcan aici. Sunt curioasă. Schimbăm ăsta, dacă nu mă lasă să schimb. Gata. Unde-i curcanul ăla? Că am văzut un curcan pe aici. Stați așa. Până... gata. Ia uite, cap de curcan. LOL. O să pun unul. Și... ce mai e pe aici? Uite, fulgere de-astea. Gata. Doamne, KJ Quality Painting. Deci m-am pișat pe mine când mi-a zis așa ceva. Deci nu mai pot. Vino la mine. Deci te rog frumos. Mai da pe spate. Ce-am primit din Signa? De piercing-ul din buric. Nu știu de câte ori trebuie să o zic, dar eu am fobie de burice și eu niciodată nu o să ating un buric, nici pe al meu. Și nici nu o să îngăuresc buricul pentru un piercing în buric. Așa că... na. Sănătoși să fim. Cine? Dacă zici cine te-a întrebat, Daniel, o să mă tăvălesc pe jos. Și la tine. Ce fobia ai de burice. Nu suport buricele. Mor. Deci nu suport buricele. Nu suport. Sau să mă atingă cineva pe buric. Nu. Mor. Vomit. Deci nu pot. Mi-e scârbă de burice. Până Costel. Un buric în spatele tău. Nici chiar așa. Să visezi burice sau naiba, știi? Dar mi-e scârbă mie de burice. Nu știu. Știu că e ceva natural, dar... nu. Și tu la fel, Andrei? Ia uzi, nu sunt singura. Bine, Mario, tu ce faci? În special de... o să mă abțin, de fapt. Am zis că o să fiu o persoană mai bună și nu o să mă mai înjur cu toată lumea, dar... mă bucur că ești bine. Ce faci, Moto? Deci care a fost răspunsul? Răspunsul la ce mai exact? Stai așa că am pierdut firul. Conversației. Mulțumesc, Moto, te pup, ce faci? Doamne, nu mai am deloc buză sus. Zici că m-a venit solstițiu. Da, Moto, chiar așa a venit. De unde ești? Sunt din Buzău, tu de unde ești? Ce artiști asculti? Nu prea mai ascult muzică în general, adică n-am mai stat să descoper artist sau chestii de genul, nu știu cine ce melodie a mai scos, n-am treabă. Din Cluj, oh my god, frumos oraș. Mulțumesc, Stitch. Doar pentru că am sprâncenele făcute, dar normal
Gen, nu prea am sprâncene, am firul foarte transparent, așa. Având în vedere că sunt brunete, ar trebui să am firul de păr la sprânceană mai închis, dar am sprâncenele gri și pare că n-am sprâncene. Bine, Nicu, tu ce faci? Nu mai comenta, gata, iartă-mă, nu mai comentez. Aoleu. M-am dus aminte. Gata, știi, ceartă-mă. Îți mulțumesc tare, mă. Salut, vărule, salut. Am apărut pe TikTok azi dimineață un... din asta, știți cum sunt videoclipurile de oprește lumea și întreabă chestii. Și am apărut și pe fundal, bă, și m-am luat... Nu măcar arătam bine, dar totuși. Ce faci, Vlad? Bună! Mulțumesc de inimioară. Ia stați să vedem. Unde sunt din Buzău. Câtați dai în buze. Având în vedere, mi-e și rușine să zic, având în vedere că nu se mai vede nimic, dar am practic 3 ml. Dar s-au cam dus. Bună, Doxa! Ce mai să fac? Să vă arăt că am apărut pe fundal. Bine, nu e viral ceva clipul, dar... Uitați-mă aici, ce scârbită de situație era. Asta e coșmarul meu numărul 1, să mă întrebe cineva pe stradă chestii de alea, videoclipuri. Nu vreau să mă oprească cineva niciodată. Da, error. Bună. Câte ai? 20 am. Gatul încăcăcios s-a dus. La o bere cu... Nu-mi place muștarul. Eu mănânc micii cu ketchup. Normal, error, cum să nu. Mulțumesc. Nu știu, lasă-mă. Eu nu știu să vorbesc. Dacă mai așa până surprindere. Mie îmi trebuie pregătire înainte, mă pregătesc, să știu ce zic și după. Nu mă ia pe mine așa dintr-o dată. Păi, ce zodie sunt Taur. Mulțumesc, Andrei. Raul, mulțumesc. Ce faci, Dane? Ce zici? Să lase. Ce viață de câine. Ce faci, Dan? Da, am văzut moto ce-și pregătesc discursul. Și pregătesc maxim. Joe, thank you. O spor să ai, Dane. Știi, pauză sau ceva? Costin, mulțumesc.